Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Maluri de Nistru Femei cu Idei. Cadrul legislativ național pentru egalitatea între femei și bărbați este în conformitate cu angajamentele internaționale, însă implementarea acestor angajamente rămâne în urmă, iar femeile se confruntă cu discriminare și inegalitate în domeniile de activitate pe care le au, cum este domeniul social, economic sau politic. Continuăm și astăzi în platoul Canal Regional să discutăm despre femeile care devin un exemplu pentru societatea noastră, reușesc să-și spună cuvântul și să aibă succes în domeniul pe care îl aleg. Alături de mine sunt doamna Lilia Curchi, director executiv Asociația Jurnaliștilor de Mediu, și doamna Natalia Colesnicenco, întreprinzător și activist civic. Mulțumite, doamne! În primul rând aș vrea să încep cu un material, să începem emisiunea, să dăm startul, mai bine zis, emisiunii cu un material video realizat de colegii noștri din partea stângă a Nistrului, unde este vorba despre o doamnă care, într-adevăr, poate fi considerat un exemplu care a reușit cumva prin proiectele pe care le-a scris și, apropo, proiecte internaționale, să schimbe ceva în comunitatea sa. Mai întâi, haideți să urmărim materialul video, după asta revenim la discuție. Конечно, мама потеряла, один остался. Не-нибудь из мелких. Все из мелких. Привет! Такая маленькая, ты такая маленькая, да? У бездомных животных есть проблема, но они о ней не скажут. Это проблема людей. Люди умирают, нам отдают животных. Даже вот сейчас ситуация с коронавирусом. Находятся люди в больницах, на карантинах, у них есть животные, им некуда это деть. Кто-то берет, даже не стерилизует животных. Вот сегодня я подобрала котеночка, совсем маленького, кроху, который под маршрутку просто бросили. Совсем маленькое дитё. И я просто хочу, чтобы люди были добрее. Ко мне обращаются в день до 50 звонков, вот разных. Я оказываю помощь, то есть я принимаю котенка, либо мне скажут, там сбита собака, мы поехали, тут же ее забрали, отвезли к врачу. Мне звонят на телефон не кошки и собаки, мне звонят люди. И когда я понимаю, что я помогла этому человеку, мне становится легче. Я помогаю не только этому человеку, я помогаю животным. То есть я помогаю 2, 3, 10 живым душам. Мы помогаем, мы спасаем. У нас называется Центр помощи животным. Она у вас будет во дворе жить, да? Будочка есть у нее? Прививочки уже ей сделаны, она проглистована, ей надо вторую прививку сделать после полугода, после второй смены зубов. И потом простерилизовать собачку. Хорошо? Обратитесь к нам, мы вам подскажем, поможем. В первые года мы пристраивали где-то около 200 животных в семьи. Сейчас мы пристраиваем 450 до 500. 8 лет умножить на 400. 8 лет умножить на 400. Вы представьте, какое-то количество животных. Мы делаем лучший мир, потому что мы спасаем жизни. То есть, а жизнь это, свято. Я пережила очень такой большой стресс. Я понимала, что так не должно быть. Да, с бездомностью животных надо бороться, но никак нельзя бороться с животными. Я ушла с милиции в звании майора. И последняя моя должность, в принципе, была инспектор-спасатель. И вот параллельно я вела еще работу приюта. Вот этот приют я строила, создавала.
Каждый человек может изменить всегда жизнь к лучшему. Это должно быть изнутри. Каждый человек меняет по-своему этот мир к лучшему. Я попробовала написать проект, я его выиграла. Посольство Швеции выделяло средства. Должны были по проекту помочь 100 человекам, помогли около 200. И 200 животных должны были простерилизовать, простерилизовали 270 животных. Только объединившись, мы сможем им помочь. Avem doamne care reușesc ceva să facă. Doamna Curchi, o întrebare către dumneavoastră. Cum credeți câte femei avem și multe femei sunt în societatea noastră care reușesc? Exemplul pe care noi l-am privit aici este foarte interesant și este o dovadă că femeile, oriunde ar fi, reușesc. Avem exemplu doamnei Irina, care cu mult curaj a început o activitate care îi place și eu aș vrea de la început să subliniez acest lucru. Femeile se implică cu emoție în orice ar face. Și dacă se depune emoția, lucrurile și din suflet se fac lucrurile, se reușește în toate domeniile în care am pornit. Iată, exemplul nostru este de a doamnei care îngrijește de animale și este un exemplu foarte frumos. Cred că e nevoie și de mult curaj aici, de multă dragoste pentru necuvântătoare, pentru aceste animăluțe care sunt ale nimănui de cele mai multe ori. Și vedem că ea nu a renunțat la oricât de greu i-a fost. Poate că asta este și caracteristica tuturor femeilor, de a merge înainte și a reuși oricât le este de greu și a dovedi că noi, femeile, putem să reușim și e clar că e nevoie de sprijin. Am văzut în material și acest sprijin de care a avut nevoie doamna noastră eroină, dar și în general o femeie are nevoie de sprijin, de încurajare și dacă acest sprijin vine, eu cred că se reușesc toate absolut. Și sprijin vorbesc și din societate, și de acasă, din familie, și de la soț, și de la copii, în funcție de statutul când pornește o femeie în lume, în afacere. Natalia, cum vedem de reportaj, doamna Irina, dar apropo, care are o specialitate cu epolezi, are această dragoste față de animale și, după cum zice și din reportaj, cine altcineva dacă nu noi femeile. Cum vedeți dumneavoastră, iată, exemplul acestei doamne? Я посмотрела этот репортаж и сразу окунулась, скажем так, в эту реальную жизнь, насколько много нас различных вопросов окружает. И я хочу сказать, что Ирина — это действительно достойный пример человека, женщины, которая очень активно пытается действительно помочь и людям, и животным, реализует не только на словах, да, но и на деле свои вот замыслы. Я знаю лично этого человека, я с ней общалась. И хочу сказать, что действительно мир, он настолько многосторонний, разнообразный, и один человек, он в поле не воин. Но если каждый человек делает какое-то свое конкретное дело с душой и с полной отдачей, с любовью, то все вместе, объединяя свои усилия, мы действительно делаем этот мир лучше. Потому что это наше время. Мы в него живем, мы в него родились, выросли, и кто кроме нас? Никто.
мы в это время живем, мы его делаем и sоздаем таким, каким мы хотим. Există și momentul că chiar și cred poate și deviza și acestei doamne, iată și chiar în general aș pune accentul în această emisiune pe faptul că uite ce nu poate face statul, încearcă să facă femeile cumva. Doamna Curchi, ce părere aveți? Femeile sunt niște luptătoare. Asta e o certitudine și când nu se găsește alt sprijin, femeia va fi cea care eu pot să fac, eu mă pornesc, da? Pornesc la drum și voi găsi cum să am o ieșire din situație. Și probleme sunt multe în societate, să vedem și aici, cu un azil pentru animalele străzii sau animalele bolnave sau pur și simplu pentru a acorda un sprijin necuvântătoarelor. Știi câte am văzut, a întâmpinat și careva greutăți. Absolut, și greutăți și e evident că ar fi necesar și, în primul rând, implicarea autorităților într-o problemă socială. Dar atunci când vezi că nu vine un sprijin și problema persistă, evident că având și o pornire din suflet, cum am și remarcat, iată noi împreună aici deja, lucrurile parcă nu poți să stai locul. Zici, hai să mă implic, hai să reușesc cumva să adun o echipă, da, de a schimba lucrurile. Și în cazul ăsta ar fi foarte necesară implicarea ulterioară a autorităților. De exemplu, dacă ei au creat o asociație neguvernamentală, au accesat fondurile și acestea, ele la fel sunt de scurtă durată. Este important de a putea continua activitatea începută și ulterior. Și este foarte bine că în asemenea exemple să aplece urechea și autoritățile pentru a vedea dacă lucrurile s-au pornit, cum putem sprijini noi mai departe aceste inițiative care sunt spre beneficiul societății, al comunității. Dumneavoastră, Natalia, considerați la fel că ce nu poate face statul sau autoritățile pot să se implice și să facă femeile? Я в этом уверена, что действительно женщины могут очень многое. Вопрос в том, насколько это актуально. И действительно, я знаю, что, к сожалению, сталкиваются люди, вот такие активные, да, женщины, сталкиваются с тем, что недостаточно поддержки, недостаточно каких-то возможностей, и более того, что чего-то недостаточно, есть еще и препоны определенные. Но, тем не менее, сильные личности, они все это преодолевают, и знаете, тут, наверное, самое главное объединяться, находить единомышленников. Вот это самое основное. В государстве, в правительстве тоже люди делают свое дело. Но, как я уже упоминала, что мир настолько многообразен и огромен, что с себя снимать ответственность ни в коем случае нельзя. И полагаться только на то, что все решит государство, а мы будем только вкушать плоды, это абсолютно в корне. Dar dacă luăm că vorbim în emisiunile, în acest ciclu de emisiuni despre exemple de femei, dacă luăm exemplu dumneavoastră, sunteți dumneavoastră întreprinzător, activist, civic, da? Poate prin exemplu dumneavoastră, cum ați trecut pas cu pas și ați ajuns să aveți succesul pe care îl aveți? Я хочу сказать, что самое главное, если у тебя есть внутреннее, очень сильное желание, есть страсть. Страсть – это любовь, которая подкреплена действиями. Когда ты понимаешь, насколько важным делом ты занимаешься, все препоны, которые появляются, а они обязаны появляться, таким образом мы действительно проходим проверку на прочность, мы все можем преодолеть на самом деле. Будем живы, как говорится, не умрем. Да? Все, что нас не убивает, делает нас сильнее. Если мы stălcнулись с какой-то ситуацией, которая нас останавливает, de exemplu, ce situații ar fi mai concret, da? Ca impedimente, da? Ar veni în calea unei femei ca un impediment? Dacă luăm exemplu dumneavoastră. Ситуации разные. Например, я возьму из своей жизни, да, из своего жизненного примера, что когда у меня был мой личный проект, который я себе сама придумала, сама взялась за него реализовывать, я продвигала систему образования новую, да, в школы, наши школы городские, и я столкнулась с тем, что
Это все, оно должно быть официально, должны быть все разрешения, нужно договориться с очень большим количеством людей, каждый человек со своей позицией, не каждому человеку можно в принципе подойти. И действительно для того, чтобы продвинуть какую-то идею, нужно очень много креативных идей, таланта, непоколебимой веры в то, что ты делаешь, и просто idти и разговаривать. Если не открывается одна дверь, нужно идти в следующую. И тогда все получается. Doamna Curchi, cum credeți, dacă am vorbit totuși de acel cadru legislativ, legal, normativ, ce ține de egalitatea de drepturi, cum credeți totuși de ce se discută astăzi atât de mult, fiindcă vedem că în multe domenii de activitate, domenii educației, sănătate, practic persistă femeile, activează femeile, da? Domeniul afacerilor, la fel, vedem exemple foarte multe de femei, dar totuși există această inegalitate. Unde mai mult persistă, credeți, și de ce? Exemplele pe care le-ai adus sunt foarte bune, dar eu aș adăuga aici că elementul de inegalitate vine de la luarea deciziilor. Dacă ne uităm pe palierul mai sus, cine ia deciziile, vom vedea că sunt în mare parte bărbații. Iată, cred că de aici se pornesc aceste aspecte de inegalitate. De exemplu, să luăm în conducerea unui raion sau unui sat, dacă sunt bărbații la conducere, doar bărbați exclusiv, în echipă nu există femei, cum credeți? Care decizii vor fi luate privind alocarea banilor? Pentru femei, necesitățile care le acoperă, când ne gândim la mame, la sănătate, la școală, sau vor fi necesități ce țin mai mult de așteptările bărbaților? De exemplu, anumite echipamente, nu știu ce, infrastructură, de care în mare parte să zicem că sunt pentru mai mult necesitățile bărbaților. Sau, de exemplu, atunci când se ia decizii pentru anumite colectivități. Dacă și aici sunt sate, de exemplu, îndepărtate. Dacă bărbații sunt la conducere și în acel sat mai mult femei, niște bătrâni, să vă gândiți ce să mai investim noi în satul acela, că și așa e prăpădit, da? Și atunci, iată, de aici pornește inegalitatea. În primul rând de la luarea deciziilor. Când se ia o decizie, ne gândim, va fi această decizie... Vreți să ziceți că femei, cer scuze, vreți să ziceți că femeile, fiind mai emoționale, se gândesc la partea aceasta mai emotivă și adică cumva iau și deciziile în... Vreau să zic că atunci când există un echilibru în luarea deciziilor și există și femei și bărbați și ambelor părți li se oferă o posibilitate de a-și spune vocea și dorințele, așteptările și acel plan arată altfel și el va fi destinat și femeilor și bărbaților, acoperind nevoile ambelor tuturor. Da? Iar atunci când avem doar o parte, fie că sunt doar bărbați sau putem și avea situația când sunt doar femei, da? Lucrurile încep să iau o anumită se debusolează cumva, da? Și nu mai există acest echilibru. Noi pentru asta și atunci când zicem că femeile își cer dreptul ca să fie egalitate, da? Emancipare, feminism, multe asemenea exemple sau mă rog, comparații, fel de cuvinte vom găsi aici, dar de fapt trebuie să ne gândim că femeile și bărbații luând deciziile împreună este tocmai calea pentru o societate mai bună, da? Numai așa putem atinge. Și hai să mă gândesc aici pentru că domeniul meu este de protecția mediului, putem vedea chiar în conducerea domeniului, da? Vedem mai mult, dacă am face o statistică, predomină bărbații. În schimb, activismul civic, aici femeile sunt mai active, deși sunt de asemenea și bărbați. Să zicem, domeniul politic, în mare parte sunt bărbați, și puțin s-a schimbat situația și la acest capitol, adică... Parțial, o femeie oricum are nevoie să fie completată de multe alte femei în domeniile în care sunt doar bărbați. Am zis să fie un echilibru, pentru ca luarea deciziilor să fie corectă. Pentru că ce se mai întâmplă? Femeile, ele figurează în această listă, infrastructură, da? Dar nu sunt conducătoare, niciodată nu își spun vocea, da? Adică, ca statistică poate fi egalitate.
câte femei, atâtea bărbați. Important este să ne uităm dacă vocea femeilor este auzită. Pentru că dacă femeia, dacă ședința, hai să zicem, Consiliului Sătesc, da? Este, să zicem că sunt în membri în acel Consiliu Sătesc și dacă ședința este la ora 5, când femeia trebuie să meargă să-și ia copilul de la grădiniță, de la școală, sigur că nu va putea participa sau va fi încorsetată într-un timp anumit. Deci și la asemenea aspecte trebuie să ne gândim atunci când ne dorim implicare egală, pentru ca și vocea femeii să fie auzită și a bărbatului și a bărbaților și totodată să existe și acest cadru în care favorabil pentru ca vocea să fie auzită. Sau, de exemplu, hai să luăm când se instalează pubelele pentru colectarea gunoiului într-o localitate. Cine participă la luarea deciziilor? Unde este anume acel loc pentru ca să fie amplasat, de exemplu, amplasat locul urna, da? Vor fi femei la discuții sau vor fi bărbați. Femeile se vor gândi așa. Pentru ca eu, de exemplu, să separ deșeurile, va trebui să las cu grija cuiva copilul sau să merg cu el, respectiv dacă va fi pe o stradă aglomerată cu multe mașini sau va fi departe de casă, lucrul ăsta îmi va fi imposibil. Eu oricât aș vrea să fac acest exercițiu și să particip, eu nu voi putea fizic, pentru că nu am cu cine să-mi las copilul, este prea periculos sau este prea departe. De aceea este importantă participarea și femeilor și bărbaților, pentru ca împreună să se ia cea mai bună decizie. Situația în partea stângă a Nistrului, da? La capitolul cadru legislativ ce ține de egalitatea în drepturi. Думаю, что на данный момент эта проблема не стоит так остро, что мужчины и женщины как-то ограничены в правах. Здесь, скорее всего, проблема более глубокая, проблема в нашей природе. Потому что женщина, она слишком многозадачная, и как бы она активно не проявляла себя в социуме, сколько бы она каких-то проектов не вела, самый главный, основной ее проект – это семья и ее дом. И когда женщина очень активна в социуме и еще пытается удержать семью в нормальном состоянии, в балансе, дать любовь и супругу, и детям, и родителям, и родственникам, и тепло, и уют, и все остальное, здесь, конечно, мужчины и женщины не в равных абсолютно ситуациях, да, потому что мужчина в социуме работает, дома отдыхает. Женщина работает дома и в социуме должна вроде как отдыхать, но тем не менее мы хотим также как-то проявить себя в социуме. И здесь я думаю, что необходимо более мудро просто относиться, действительно, что и с уважением к тем женщинам, которые умудряются решать вопросы и в семье, и в социуме, и действительно входить в большее положение, то, о чем говорила Лилия, да, что действительно, если есть необходимость, скажем так, услышать женский голос, то нужно предоставить этому реальную возможность, а не для галочки. Какую возможность можно предоставить, к примеру? Я думаю, что, знаете, все, что в мире у нас происходит, абсолютно всего это касается. Если мы хотим, чтобы это работало как можно лучше, к этому нужно повнимательнее присмотреться. У каждого из нас есть свои какие-то ограничения и возможности. Если женщина выбрала для себя какую-то социально активную деятельность, то она в первую очередь понимает, что у нее не 24 часа в сутки, да, она должна распределить, то есть иметь какой-то личный собственный план времени. Это тайм-менеджмент, по-простому, скажем так. У мужчины этот тайм-менеджмент, он другой. И если какие-то дела решаются совместно мужчинами и женщинами, то здесь нужно деликатно относиться к этому процессу и действительно подбирать то время, которое будет и для женщины, и для мужчины удобно, ну, в любом каком-то деле. Cum credeți, e de vină totuși, nu știu, societatea, statul, că le limitează în anumite drepturi și se consideră că sunt limitate în anumite drepturi? Sau e de vină femeia însăși, că nu face acei pași, nu este cumva insistentă în a se promova și a-și promova ideile? Eu aș crede că aici e mai mult acea lege nescrisă. A menționat Natalia că femeia cumva are un proiect
special care se numește familia, copiii și atunci cred că această lege nescrisă cumva dictează programul unei femei sau determinarea ei de multe ori. Și mai există și acea vorbă, discuție că, uite, păi ce-ți trebuie, ești femeie, cine o să mai uite la tine, o să reușești tu cumva, adică e clar, e pentru bărbați, ei reușesc. Ce putem noi, femeile, să facem? Și iată, acest preconcept greșit de multe ori limitează sau cumva descurajează femeile din start. Și vorbesc acum la femeile de la țară de multe ori, pentru că dacă la oraș lucrurile s-au aranjat... Cred că aici vedem mai mult această inegalitate în regiunile rurale. Mai ales, pentru că la oraș lucrurile deja sunt pe alte paliere, aici femeia este oricum la același nivel cu bărbatul, da, suntem la aceeași masă la ședință, putem să ne spunem, să fie auzită vocea, putem, iată, veni la televiziune, ne putem face auziți prea metodele moderne. La țară lucrurile stau mai altfel. Încă e nevoie de încurajarea și determinarea femeilor să fie active, să înțeleagă că și vocea lor este importantă, că nu este doar la cratiță rolul femeii, că o femeie poate să-și spună o idee și într-un consiliu, și într-o echipă de conducere a unei întreprinderi sau a unui SRL, sau de ce nu să conducă o afacere, pentru că și femeile pot face lucrul ăsta, nu doar bărbații, chiar suntem aici. Eu sunt convinsă că legea este făcută bine. Și chiar cum ai spus chiar de la bun început, cadrul legal permite activitatea egală și a femeilor și a bărbaților. Trebuie să depășim barierele interne, care ne-au fost cumva nouă fixate de ani de zile, subconștient, că e totuși o treabă pentru bărbații asta. Nu, eu cred că e timpul să punem punct unor asemenea gânduri și să încercăm, indiferent de că suntem bărbați sau suntem femei, să încercăm să facem lucrurile pe care ni le dorim, care vin de aici din suflet. Pentru că dacă vine un lucru din suflet, vei reuși tot absolut să faci. Fiind și activist civic, cred că vă întâlniți cu multe femei care întâmpină anumite bariere, probleme în ceea ce fac și ce sfat le-ați aduce acestor doamne sau cum ajutați, dacă ajutați aceste doamne, dacă aveți careva proiecte în acest sens? Вы знаете, с тех пор, как я стала очень активно проявляться в социуме, сначала я, конечно, начала это все накапливать. Так или иначе, когда в нас начинают зарождаться какие-то идеи, мысли, мы начинаем об этом думать, мы уже видим какие-то варианты, но это все происходит внутри нас. Вот этот личностный рост, он происходит так, незаметно. И потом вдруг в какой-то момент ты начинаешь проявляться. И бывает так, что в твоем окружении, это могут быть родители или супруг, да, когда уже семья какое-то время прожила, там, да, несколько лет, и твой супруг привык к тебе вот такой, а тут вдруг из тебя какие-то идеи пошли. И тут, как правило, женщина сталкивается с очень таким сопротивлением, непониманием, откуда вдруг, что ты себе надумала, все же было нормально, борщ вкусный, дети помытые, все хорошо, а тут вдруг тебе что-то захотелось. И действительно женщины сталкиваются в первую очередь с непониманием и неуверенностью в себе. Хочется опереться. Женщина – это человек такой, знаете, ей нужна поддержка, ей нужна подруга, ей нужна помощь. Психологически очень важно женщине на что-то опираться. Мужчины, они более обособленные, и да, конечно, хорошо, когда у мужчины есть соратники, но он и сам достаточно мотивированный и целеустремленный. Женщина, она всегда требует какого-то вот единения с кем-то. Это было всегда, это природой заложено, да, когда мужчины уходили на охоту, женщины, они объединялись, и они вместе воспитывали детей и занимались остальными делами. То есть это где-то у нас в нашем подсознании все это записано. И вот когда женщина делает первые вот эти порывы, попытки поделиться, вот там, дорогой, ты знаешь, у меня какая-то вот идея появилась. И если действительно в этот момент хотя бы ее выслушали и внимательно как-то отнеслись, женщина делает второй, третий, четвертый шаг. Очень много женщин не получают вот этой первой поддержки и закрываются в себе.
И вы знаете, я очень человек общительный, и я везде, в школе, в детском саду, или я там еще куда-то детей повела, или, может быть, где-то на работах, я в разных местах работала, я всегда с людьми пыталась разговаривать, и это были всегда какие-то душевные разговоры. И тут выходила из женщины вот эти скрытые желания, скрытые идеи. И я постепенно, по чуть-чуть стала видеть, что это действительно очень большая проблема. На самом деле, смотришь на женщину, кажется, ну все нормально, ее все устраивает, дома все тихо, спокойно, все хорошо, а оказывается, в ней уже это все накипело, это буря, она не знает, что с этим делать. И я буквально вот в этом 2020 году, летом, мы с моей хорошей подругой организовали женский клуб. Это отдельно от того бизнеса, которым я занимаюсь. Я занимаюсь накопительным страхованием. Я очень много разговариваю с людьми на тему денег, на тему там, финансового планирования, на тему обеспечения семьи. Чаще всего на встречи приходят женщины, потому что, как заявляют мужчины, им некогда. Женщина идет в разведку, разговаривает, выспрашивает все, что ее интересует, приходит домой, начинает это все рассказывать, а ей говорят так. Это все глупости, это все нам не надо. Она звонит, как правило, да, и говорит, что муж против. А что ж твой муж понял? Непонятно, что муж понял. Вот и получилось вот это диссонанс. Я когда увидела, что общаешься с женщинами, а дальше она передать информацию не может, потому что ее не слышат. И тут я встречаюсь со своей подругой, И, может быть, здесь есть и тот момент, что она не очень хорошо пока проинформирована, Да, да? Она не во-первых, все поняла, может быть, и как телефон устикает. Да, поломанный телефон. Да. Во-первых, она не всю информацию знает. Во-вторых, у нее уже внутри дрожит вот эта неуверенность. Она думает, сейчас он что-то спросит, а я не могу сказать. И вот эта неуверенность, она как раз-таки и дает ощущение, что не стоит этой информации доверять. И вот поработав несколько лет, столкнувшись с тем, что практически каждый раз вот я наталкиваюсь на то, что женщина не может донести мысль в семье, не может получить поддержку, я встречаюсь со своей подругой, которая мне выражает огромную благодарность, что, оказывается, я ее спасла несколько лет назад тем, что я ее пригласила на женский тренинг, а она, оказывается, в этот момент была в депрессии глубокой, я даже этого не знала. У нас просто дети учатся в одном классе. И я ее просто пригласила, причем она мне 2-3 раза отказала по каким-то незначительным причинам. Я в итоге ей позвонила и говорю, вот ты сейчас рядом, вот прямо сейчас приходи. И оказалось, что вот это вроде бы небольшое давление, оно ее сподвигло. И я поняла, что вот эта зажатость внутренняя, когда в семье нет поддержки для женщины, она является роковой. И прошло несколько лет, она стала посещать различные тренинги, читать литературу. И вот в этом году мы с ней, когда встретились, она говорит, ты знаешь, я прошла очередное обучение, и сейчас я могу проводить для женщин трансформационные финансовые игры. Я говорю, здорово. Я всегда хотела в такие игры поиграть, я об этом думала, я об этом мечтала, а ты реализовала. Я говорю, как? Она говорит, ты знаешь, ты для меня пример. Ты меня заразила, вот ты меня потащила на этот тренинг, после него я еще несколько тренингов прошла, потом я нашла вот эту тему, и я говорю, давай объединяться. Ты знаешь, сколько таких женщин, которым необходимо вот это плечо поддержки, ощутить, что ты не глупости говоришь, а что есть какое-то зерно истины в твоих словах, да? Где-то подкорректировать, где-то составить план дальнейших И действий. вот благодаря этому вы создали этот клуб, И да? мы создали этот клуб, который абсолютно не направлен на то, чтобы зарабатывать деньги, а направлен на то, чтобы объединять женщин в таком кругу единомышленников. К нам приходят на игру женщины, которые хотят развиваться, хотят продвигать какие-то свои проекты, бизнес-проекты или социальные проекты. Мы просто выговариваемся, мы поддерживаем друг друга, мы рассказываем опыт друг друга, мы опять же обмениваемся контактами, мы можем быть друг другу как-то полезны, заводим знакомства.
Это здорово, это замечательно. Dar în ce domenii, mai mult totuși din observațiile dumneavoastră, sunt mai active femeile? Ну, если смотреть с точки зрения профессионализма, то это, конечно, женщины-предприниматели, которые хотят какое-то свое мастерство, неважно, или она стрижет красиво, или она ногти делает красиво, или, может быть, она хочет какой-то интересный товар на рынок продавать, да, то есть предприниматель, который хочет продвинуть или товар, или услугу. Но также у нас приходят женщины, которые хотят наладить отношения в семье, хотят быть услышанными, может быть, где-то хотят наладить отношения с детьми или правильно их воспитывать, чтобы они были более успешны и так далее. То есть, в принципе, наше объединение в женский клуб, оно касается различных сфер жизни. Мы обсуждаем и здоровье, и отношения, и финансы, и личностное развитие. Основные 4 сферы, на которых, в принципе, все базируется. Dacă vorbim de domeniul ecologic, de mediu, sunteți iată, în acest domeniu încadrată, deci activitatea dumneavoastră este în acest domeniu, femeile sunt foarte integrate în domeniul ecologic, de mediu, sau la acest capitol, ce ne puteți spune? Fiindcă se consideră că mai mult sănătate, educație, da, sunt domeniile de bază a femeilor, în care prevalează numărul femeilor. În protecția mediului sunt destul de multe femei, aș zice eu, pentru că aici, dacă vorbim și de aspectul de relația omului cu natura, până la urmă femeia este și ea în centrul acestei relații, dar dacă vorbim și de ecologie ca știință, cercetătoarele, laborante, da, deci în laboratoare, experte, savante, sunt foarte multe femei și în aceste aspecte și în aceste domenii. Altceva e că, iată cum a menționat și Natalia, de multe ori noi femeile suntem cumva închise și lăsăm bărbații să vorbească sau considerăm că, uite, totuși mai avem atâtea lucruri de făcut că nu mai avem timp să stăm și să dezbatem o problemă, ori hotărâi ei acolo ce și cum se facă, pentru că, dar de fapt multe idei pur și simplu zac, sunt închise în acest... Da, sunt o serie de exemplu că femeile acasă vin cu bărbații activează undeva într-un moment, au o funcție așa de decizie, unde iau decizii importante și femeile acasă vin cu ideile și ei merg și obțin funcții. Și asta, până la urmă, nu e chiar cel mai rău lucru. Până la urmă, gândul puternic stă o femeie puternică. Pentru până la urmă, bărbatul tot va vocifera un gând, că dacă a venit de la femeia lui, înseamnă că oricum va fi îndreptat cumva spre nevoile femeilor. Eu aș vedea aici implicarea cât mai activă a femeilor prin aceste traininguri, prin aceste posibilități de a scoate din zona de confort și din zona aceasta închisă, acolo unde în jur este doar, de exemplu, doar la bucătărie și atât, sau doar la activități interne, chiar dacă este într-o întreprindere, o femeie și-a făcut. Dacă nu există această înțelegere, ea va rămâne închisă și nu va avea curajul de a spune. Chiar dacă este și la o ședință, o femeie a fost invitată la ședință, de exemplu, dar dacă nu știe că chiar din familie nu există acel spirit de încurajare, atunci ea oricum va tăcea sau cumva va asculta, va inhiba și nu va reda adevăratele trăiri sau cumva idei. Cumva îi va fi frică că ideea va fi refuzată sau că cineva nu va aprecia. Și iată, această frică, da, această frică trebuie ruptă și femeile trebuie încurajate. De mici copii, fetele trebuie să fie integrate, la fel ca și băieții, în diferite activități. Nu zadar vedem acum în școală IT, exact, IT pentru fete, da, și că nu e doar pentru băieți. Și pentru băieți, la fel, poate fi aceeași educație tehnologică care este... Noi ținem minte cum am învățat la școală. Băieții se duceau în atelierul cu lemnărit și fetele făceau mâncare, croșetau, da? Și niciodată nu era invers. De ce? O fetiță tot poate
la fel să fie iscusită în prelucrarea lemnului, iar un băiat la fel poate fi Cum avem exemplu Olărițe, chiar... Da. Deci să dăm șanse egale și fetelor și băieților de la vârsta fragedă și să nu venim cu aceste preconcepte și să le dezvoltăm. Dar dacă pornim de la faptul că, uite, într-adevăr, femeile pot schimba multe în societate și ce nu face statul poate să facă o femeie, dacă pornim de la ideea inițială. Noi avem în Republica Moldova foarte multe femei primar și ele reușesc de minune în administrarea localității, organizează festivaluri, deci aduc comunitatea împreună și încearcă să facă această uniune de care noi vorbim aici dintre femei și bărbați în sat. Și avem primărițe, de exemplu, eu știu, jurnaliste care au devenit primărițe, da, la Telița, a Nenii Noi, este un exemplu foarte bun. Foarte multe exemple avem când femeile, și numai familii, dar în special femeile, au fost peste hotare, au acumulat o experiență, o sumă de bani și vin aici înapoi în localitatea de Bașcină și creează ceva, fondează, nu știu, o întreprindere, o casă de azil, nu știu, un salon de masaj gratuit pentru oamenii cu dizabilități sau instituții de acest gen. Aveți așa exemple, de exemplu, în partea стânga a Nistrului? Я знаю, что на данный момент в нашем регионе нельзя пройти такое качественное обучение, нету тренингов таких, чтобы они действительно были прогрессивные, да, чтобы они помогали выйти из той зоны комфорта, в которой мы есть. Поэтому мы вот активные женщины, да, я и те, которых я знаю, мы все обучаемся либо через интернет, какие-то онлайн-курсы проходим, тренинги, либо выезжаем, у нас есть семинары, опять же, тренинги, да, которые мы посещаем для того, чтобы расширить свою, во-первых, как бы мышление, да, границы своего мышления, увидеть, как в других странах люди живут, какое там мышление. Обмен опытом. Да, обмен опытом, знакомимся, рассуждаем, разговариваем. Все, вот знаете, как люди, это сообщающиеся сосуды. И с кем ты общаешься, с тем ты обмениваешься опытом. И я всегда стремилась и делаю так, чтобы вокруг меня собирались люди определенного качества. И для этого я тоже становлюсь более качественным человеком и работаю над собой, чтобы таких же людей в свою жизнь привлекать. Поэтому, если вы хотите, чтобы ваша жизнь менялась, да, это уже обращаясь к зрителю, нужно себя постараться окружить информацией и людьми, теми, которые, ну, хотя бы в том же направлении, как вы, думают, да, тогда начинает что-то меняться. Конечно, если ты совсем один и вокруг тебя нет никакого понимания, ты не сдвинешь с мертвой точки. Нужно обязательно ездить, обучаться, нужны семинары, нужны тренинги, нужно находить друзей, нужно общаться. И вот эта коммуникация, передача вот этого опыта, она вот творит все вот эти чудеса. И мы понимаем, что то, что я не могла сделать вчера, я уже могу сделать сегодня, потому что я уже увидела какой-то пример. Да, есть даже исследования, которые показали, что когда ставится новый рекорд, буквально сразу же подтягивается какое-то количество людей, которые тоже до этого рекорда доходят. Дальше ставится новый рекорд и опять подтягивается. То есть наш разум, он так устроен, что если мы видим, что это кто-то сделал, мы уже понимаем, что я тоже могу. Мы как-то отражаем друг друга. Поэтому нужно общаться с теми людьми, на которых вы как минимум хотели бы быть похожи или которые думают в вашем направлении. E un sfat foarte bun chiar pe final de emisiune. Lilia, cu ce sfat ai venit către femeile care doresc să exceleze într-un anumit domeniu? Eu aș zice să treacă peste oricare frici. În primul rând, să se debaraseze de frica de a nu reuși. Să meargă cu încredere prin viață, să se înconjoare, da, cu oameni buni și în absolut tot ce fac, să depună suflet. Pentru că noi, femeile, avem un suflet mare, da? Suntem ca o pâine caldă. Și iată, această bunătate și această deschidere să o îndreptăm spre un lucru pe care vrem să-l reușim în viață.
Eu, de exemplu, pentru că sunt pasionată de scritura de mediu, să zicem așa, sunt jurnalistă de mediu, îmi place foarte mult să depun tot sufletul ca să avem oameni informați, ca să știe lumea cât mai multe despre situația mediului, cum să reușească, să nu se îmbolnăvească, consumăm alimentele, de exemplu. Uneori și problema de bază este lipsa de informare. Absolut. Aici tot este lipsa de informare. Și iată, în toată această activitate îmi depun tot sufletul meu. Și cred că lucrul ăsta se observă și toți cei care sunt în jur, cumva zic că, uite, într-adevăr, este un lucru important. Deci, uite, reușești pentru că depui suflet în ce faci, pentru că ești cu pasiune. Eu cred că, indiferent că e vorba de femei sau de bărbați, dacă facem lucrurile cu pasiune, vom reuși în toate. Și egalitate. Și egalitatea. Nu vom simți acea inegalitate. Exact. Și egalitatea va fi. Vă mulțumesc tare mult pentru participare, mult stimate doamne, iar vouă, stimați telespectatori, vă mulțumim pentru atenție. Până la noi întâlniri. Rămâneți cu Canal Regional. Toate bune să aveți!